Puteam să las să treacă această zi fără să vă fac o mică descriere despre ie, această cămașă tradițională românească care astăzi o sărbătorim. Astăzi este ziua iei. Port cu mândrie tradiția, identitate cusută cu lumină. Este costumul tradițional românesc. Ea nu este doar o îmbrăcăminte, este o poveste cusută cu răbdare, un simbol între pământ și cer. Regina Maria a purtat-o cu mândrie și a dus-o dincolo de granițe. A fost admirată de Matisse, a fost reinterpretată de Yves Saint Laurent, de multe vedete din întreaga lume. Astăzi ea ne unește prin fir, culoare și suflet și sperăm în curând să devină patrimoniu UNESCO.